Aici este zona de grădină cu pergolă de lemn. Exteriorul casei cu un design modern. Casa are o baie de serviciu la parter, zonă de cuier, și pantofar. Livingul este foarte luminos, cu multiple deschideri. Zona de bucătărie este doar de gătit, cu ieșire în grădină. Zona de luat masa este în fața bucătăriei, după cum se vede. Și acum zona de living. Scările către etaj. Intrăm în dormitorul matrimonial. Cu baie, provie, bideu, cadă. Un alt spațiu de depozitare, o mansardă foarte înaltă, la cerere. Se poate compartimenta. Încă un dormitor. O baie, o cabină de duș walk-in, un alt spațiu de depozitare și cel de-al treilea dormitor. Două din dormitoare sunt cu vedere pe spate.